Cel mai întâi stătător din cer a fost trimis să-i zică: Născătoare de Dumnezeu, bucură-te! Și împreună cu glasul lui cel netrupez, văzându-te, Doamne, întrupat, s-a spăimântat și a stat înainte, grăindu-i unele ca acestea. Bucură-te prin care răsare bucuria, bucură-te prin care piere blestemul, bucură-te chemarea lui Adam celui căzut, bucură-te ștergerea lacrimilor Evei. Bucură-te înălțime pentru care cu anevoie se suie gândurile umenești. Bucură-te adâncime care nu te poți să lezi nevedea nici cu ochii îngerești. Bucură-te că ești scaun împăratului. Bucură-te că porți pe cel ce poartă toate. Bucură-te steaua care arăți soarele. Bucură-te pântecele dumnezeiești întrupări. Bucură-te prin care se înnoiește făptura. Bucură-te prin care prunc se face făcătorul. Bucură-te, mireasă, pururea fecioară! Bucură-te, mireasă, pururea fecioară! Știindu-se pe sine sfânta într-o curăție, zisa lui Gavril cu îndrăznire: Preaslăvitul tău glas cu anevoie se arată a fi primit sufletului meu, că naștere cu zămislire fără sămânță, cum îmi spui, cântând Aliluia! Aliluia! Înțelegerea cea neînțeleasă, căutând fecioara să o înțeleagă, a grăit către cel care slujea: Din pântece curat, cum este cu putință să se nască fiul, spune-mi. Către care el a zis cu frică, grăind așa: Bucură-te, tăinuitoarea sfatului celui negrăit, bucură-te încredințarea celor care au trebuință de tăcere, bucură-te începutul minunilor lui Hristos, bucură-te capul poruncilor lui, bucură-te scara cerească pe care s-a pogorât Dumnezeu, bucură-te podul care îi trece la cer pe cei de pe pământ, bucură-te minunea care ești mult slăvită de îngeri, bucură-te ceea ce le ești diavolilor rană de mult plâns, bucură-te ceea ce ai născut lumina cea neapusă, bucură-te ceea ce n-ai învățat pe nimeni în ce chip a fost, bucură-te ceea ce întreci mintea înțelepților, bucură-te ceea ce luminezi gândul credincioșilor, bucură-te, mireasă, pururea fecioară! Bucură-te, mireasă, pururea
Sfânta Fecioară. Puterea celui de sus a umbrit-o atuns spre zămislire pe ceea ce nu știa de nuntă, și pândecele ei, cel cu bună roadă, ca pe o țarină dulce, l-a arătat tuturor celor ce vor să secere mântuire, când vor cânta așa, Aliluia! Aliluia! Având Fecioara în pântece pe Dumnezeu primit, a alergat la Elisabeta, iar pruncul acesteia, îndată cunoscând închinarea ei, s-a bucurat și cu săltări în pântece, ca și cu niște cântări a grăit către Născătoarea de Dumnezeu. Bucură-te, vița mlădiței celei nevestejite! Bucură-te, agonisirea rodului celui fără de moarte! Bucură-te, ceea ce ai lucrat pe lucrătorul iubirii de oameni! Bucură-te, ceea ce ai născut pe săditorul vieții noastre! Bucură-te, brazdă care ai crescut în mulțirea mirelor! Bucură-te, masă care porți în destularea milostivirilor! Bucură-te, ceea ce înflorește raiul desfătării! Bucură-te, ceea ce gătește adăpostire sufletelor! Bucură-te, tămâia rugăciunii cea bine primită! Bucură-te, curăția toată lumea! Bucură-te, bunăvoirea lui Dumnezeu către noi, cei muritori! Bucură-te, îndrăznirea celor muritori către Dumnezeu! Bucură-te, mireasă, pururea Fecioară! Bucură-te, mireasă, pururea Fecioară! Vifor de gânduri necredincioase, având întru sine înțeleptul Iosif, s-a tulburat, uitându-se la tine, cea neamestecată cu nunta, gândind că ești furată de nuntă, tu ceea ce ești fără de prihană. Iar când a cunoscut că zămislirea ta este de la Duhul Sfânt, a zis, Aliluia! Aliluia! Auzit au păstorii pe îngeri lăudând venirea în trupa lui Hristos și alergând spre acesta ca spre un păstor, văzutul au ca pe un miel fără de prihană, hrănindu-se în pântecele Mariei, pe care lăudându-o au zis, Bucură-te, Maica mielului și a păstorului! Bucură-te, staulul oilor celor cuvântătoare! Bucură-te, chinuirea vrăjmașilor celor nevăzuți! Bucură-te, deschizătoarea ușilor raiului! Bucură-te că cele cerești împreună se bucură cu cele pământești! Bucură-te că cele pământești împreună dănțuiesc cu cele cerești! Bucură-te, gura apostolilor cea netăcută! Bucură-te, nebiruita îndrăznire a purtătorilor de chinuri! Bucură-te, temeiul cel tare al credinței! Bucură-te, cunoștința cea luminoasă a darului! Bucură-te, prin care s-a golit iadul! Bucură-te, prin care ne-am îmbrăcat cu slavă! Bucură-te, mireasă, pururea Fecioară! Bucură-te, mireasă, pururea Fecioară! Steaua cea cu dumnezeiască mergere, văzând-o înțelepții, mers sau pe urma luminii ei, și ținând-o ca pe o făclie, cu ea căutau pe tarele împărat și ajungând pe cel neajuns s-au bucurat, cântându-i Aliluia! Aliluia! Văzut au pruncii haldeilor în brațele Fecioarei pe cel care a zidit pe om cu mâna, și cunoscându-l ale fi stăpân, deși luase chip de rob, s-au nevoit cu daruri ai sluji și ai cânta celei binecuvântate. Bucură-te, Maica stelei celei neapuse!
Bucură-te raza zilei cele de taină, bucură-te ceea ce ai stins cuptorul înșelăciunii, bucură-te ceea ce luminezi pe tăinuitorii treimii, bucură-te ceea ce ai zvârlit din putere, bucură-te ceea ce l-ai aruncat din putere pe călăul cel fără de omenie, bucură-te ceea ce ne-ai mântuit din slujba păgânească, bucură-te ceea ce ne curățești de lucrurile cele întinate, bucură-te ceea ce ai stins închinarea focului, bucură-te ceea ce ne-ai potolit văpaia chinurilor, bucură-te îndreptătoarea înțelepciunii celor credincioși, bucură-te veselia tuturor neamurilor, bucură-te mireasă pururea fecioară, bucură-te mireasă pururea fecioară. Mărturisitori, purtători de Dumnezeu, fiind filosofii, s-au întors în Babilon împlinindu-ți prorocia și tuturor mărturisindu-te pe tine, Hristoase, lăsatul au pe Irod ca pe un mincinos, că nu știa să cânte Aliluia. Strălucind tu în Egipt lumina adevărului, gonit ai întunericul minciunii, că idolii lui, nerăbdând tăria ta, Mântuitorule, au căzut, iar cei ce au scăpat de ei îi cântau născătoare de Dumnezeu. Bucură-te, îndreptarea oamenilor! Bucură-te, căderea demonilor! Bucură-te, ceea ce ai zdrobit stăpânia înșelăciunii! Bucură-te, ceea ce ai vădit înșelăciunea idolească! Bucură-te, mare, care ai necat pe cel netrupesc faraon! Bucură-te, piatră, care ai adăpat pe cei însetați de viață! Bucură-te, stâlp de foc, care călăuzește pe cei dintr-un tuneric! Bucură-te, acoperământul lumii cel mai lat decât norul! Bucură-te, hrană și năstrapă cu mană! Bucură-te, slujitoarea desfătării cele sfinte! Bucură-te, pământul făgăduinței! Bucură-te, izvorătoare de miere și lapte! Bucură-te, mireasă pururea fecioară! Bucură-te, mireasă pururea fecioară! Vrând Simeon să se mute din acest veac înșelător, te-ai dat lui ca un prunc, dar te-ai făcut lui cunoscut și ca Dumnezeu desăvârșit. Pentru aceea s-a mirat de înțelepciunea ta cea negrăită, cântând Aliluia. Arătata făptură nouă, arătându-se făcătorul celor ce suntem făcuți de dânsul, răsărind din pântecele cel fără de sămânță și păzindu-l întreg precum a fost, ca noi, văzând minunea, să o lăudăm grăind. Bucură-te, floarea nestricăciunii! Bucură-te, cununa înfrânării! Bucură-te, ceea ce ai luminat chipul învierii! Bucură-te, ceea ce ai arătat viața îngerească! Bucură-te, pomul cel cu luminoasă roadă din care se hrănesc credincioșii! Bucură-te, copacul cel înfrunzit cu bună umbră sub care mulți se adumbresc! Bucură-te, ceea ce ai născut pe îndreptătorul celor rătăciți! Bucură-te, ceea ce ai născut pe mântuitorul celor robiți! Bucură-te, îmblânzirea judecătorului celui drept! Bucură-te, iertarea multor greșiți! Bucură-te, haina celor goi de îndrăzneală! Bucură-te, dragostea care biruiește toată dorirea! Bucură-te, mireasă pururea fecioară! Bucură-te, mireasă
Fecioară. Văzând naștere străină, să ne înstrăinăm de lume, mutându-ne mintea la cer, că pentru aceasta prea înaltul Dumnezeu pe pământ s-a arătat om plecat, vrând să tragă la înălțime pe cei ce cântă. Aleluia! Aleluia! Cu totul a fost întru cei de jos, iar de cei de sus nicicum nu s-a depărtat cuvântul cel necuprins. Că dumnezeiască povărâre a fost, iar nu mutare din loc, și naștere din Fecioară primitoare de Dumnezeu care aude acestea. Bucură-te, încăperea lui Dumnezeu celui neîncăput! Bucură-te, ușa tainei cele de cinste! Bucură-te, auzirea cea cu nepriceperea celor necredincioși! Bucură-te, lauda cea fără de îndoială a celor credincioși! Bucură-te, purtătoarea cea preasfântă a celui ce este pe heruvimi! Bucură-te, sălașul cel preamărit al celui ce este pe serafimi! Bucură-te, ceea ce ai adunat lucruri potrivnice într-una! Bucură-te, ceea ce ai unit fecioria și nașterea! Bucură-te, prin care s-a dezlegat călcarea poruncii! Bucură-te, prin care s-a deschis raiul! Bucură-te, cheia împărăției lui Hristos! Bucură-te, nădejdea bunătăților celor veșnice! Bucură-te, mireasă, pururea Fecioară! Bucură-te, mireasă, pururea Fecioară! Toată firea îngerească s-a minunat de lucru cel mare al întrupării tale, că pe cel neapropiat ca Dumnezeu l-au văzut om apropiat tuturor, vețuind împreună cu noi și auzind de la toți așa, Aleluia! Peritorii cei mult vorbitorii vedem născătoare de Dumnezeu că stau înainte ca niște pești fără de glas, că nu se pricep să spună în ce chip și Fecioară ai rămas și ai putut naște. Iar noi, de o taină ca aceasta, minunându-ne cu credință, scântăm: Bucură-te, sălașul înțelepciunii lui Dumnezeu! Bucură-te, comoara rânduielii Lui! Bucură-te, ceea ce pe filosofi îi arăți neînțelepți! Bucură-te, ceea ce ai vădit pe cei meșteri la cuvânt a fi necuvântători! Bucură-te, că au nebunit întrebătorii cei cumpliți! Bucură-te, că s-au vestejit făcătorii de basme! Bucură-te, ceea ce ai oprit vorbele cele încâlcite ale atenienilor! Bucură-te, ceea ce ai umplut mrejile pescarilor! Bucură-te, ceea ce ne-ai scos dintr-o adâncul necunoștinței! Bucură-te, ceea ce pe mulți i-ai luminat la minte! Bucură-te, corabia celor ce vor să se mântuiască! Bucură-te, limanul celor ce umblă cu corăbile acestei vieți! Bucură-te, mireasă, pururea Fecioară! Bucură-te, mireasă, pururea Fecioară! Vrând împodobitorul tuturor să mântuiască lumea, la ea a venit precum i se făgăduise. Și păstor fiind ca un Dumnezeu, pentru noi s-a arătat om ca noi, căci cu asemănarea chemând pe cel asemenea ca un Dumnezeu, aude, Aleluia! Zidești fecioarelor născătoare de Dumnezeu, Fecioară, și tuturor celor ce aleargă la tine, că Făcătorul cerului și al pământului te-a gătit pe tine curată, sălășluindu-se în pântecele tău și învățându-i pe toți să scânte. Bucură-te, turnul fecioriei!
Bucură-te ușa mântuirii, bucură-te începătoarea prefacerii celei pline de înțeles. Bucură-te dătătoarea darului dumnezeiesc, bucură-te că Tu ai înnoit pe cei zămisliți într-o rușine. Bucură-te că Tu ai învățat pe cei lipsiți de minte. Bucură-te ceea ce ai stricat pe stricătorul gândurilor. Bucură-te ceea ce ai născut pe semănătorul curăției. Bucură-te că marea anunții celei fără de sămânță. Bucură-te ceea ce ai împreunat Domnului pe cei credincioși. Bucură-te ceea ce între fecioare ai fost unică hrănitoare de prunc. Bucură-te că marea cea împodobită a sufletelor sfinților. Bucură-te, mireasă, pururea fecioară. Bucură-te, mireasă, pururea fecioară.